Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vreau să vă arăt un mic update la Extreme Car Driving Simulator, la câte am făcut episoade. S-a băgat și un Porsche nou, Chevrolet un Corvette. Bine, de aceea am auzit așa că acum m-am trezit și Și bine, puteți să scrieți în comentarii mulți oameni la mulți ani, pentru că ieri mi-a fost ziua de naștere și printre care mi-a scris și Murat la mulți ani prin habar n-am ce e aia, pe Facebook. Și apoi am zis, hai să fac un mic episod după ziua mea. Acum cred că vedeți voi că nu merge, dar eu chiar mă duc. Deci, da, jocul este șmecher, se ține bine. Oh my god! Deci, vă recomand să auziți și sunetele. O să dau muzica pe off. Auziți? Las că o să pun mai tare. Na, se aude? Se aude mai diferit acum. Bun. Și acum vedeți cum e la apă, cum e apa. O să vă arăt toate biomurile. Pe aici mergem la aeroport. Că s-au făcut mici update-uri. Și am pe mapa aia. Acum o să vă arăt și loading screen-ul. Dar mă duc să iau BMW-ul, că vreau BMW-ul. Bun. O să pun stopul la filmare să nu cumva să-mi economisesc toate minutele. O să pun stop și ne vedem când iau BMW-ul. Și am revenit cu BMW-ul. Deci, ziceți-mi că nu-i BMW. Ziceți-mi aici în comentarii dacă nu e BMW. Bun, hai să mergem la aeroport. Sper să nu mi-arate loading. Da, mi-arată loading, bla bla bla. Da, și arată mai diferit aeroportul acum. Deci, vedeți cum era trecut. Deci, aeroportul acum parcă s-au reparat toate bugurile. Pam, și intrat în aeroport. Da, și apoi o să ziceți, bă, dar nu-i bine asta, bă. Ce joc e ăsta? Jocul ăsta este Extreme Car Simulator, acela care am făcut atâtea episoade, numai nu l-am trecut eu corect. Acum e Driving Simulator. Cu tot cu drifturi, cu tot cu lovituri, cu tot cu din astea, sincer. Așa că hai să facem câteva drifturi.
Mai țineți minte? Trifturele, rele, cum mai ziceam atunci în episodul acela editat de colega mea Andreea, în care am făcut atâtea episoade, dar da, m-a blocat un pic, m-a blocat. Cea care are la canalul ei, care erați pe acolo, pe canalul ei, dar totuși, sincer să mai zic, bine, acum nu băgăm toate chestiile în seamă, ce se întâmplă pe afară, dar hai serios, o să facem și un episod cu un Lamborghini, că am un Lamborghini să vă arăt. Oh my god! Bun. Bine, în episodul acesta nu o să pot să vă arăt tot. Deci cam atât a fost acest mic episod. Like, share, subscribe. Noi ne vedem în data viitoare. Pa, pa!